Mi-a vorbit o voce blândă, mi-a vorbit cu glas duios, căci în lumea aceasta de durere a trecut și el prin ele. Mi-a vorbit o voce blândă, mi-a vorbit cu glas duios, căci în lumea aceasta de durere a trecut și el prin ele. Mergând pe drumul mântuirii, adesea ore știi încerca, mai mult prin lacrimi și durere, ești prigonit și alungat. Mergând pe drumul mântuirii, ești prigonit și alungat, mai mult prin lacrimi și durere, adesea ore și încerca. Dar nu te teme, nu te teme, Domnul e cu tine. Cântarea spune în felul următor: să nu te temi, că Domnul Iisus Hristos împodobească-L gloria. În fiecare zi este cu noi. El este acela care ne ocrotește, El este acela care ne păzește și El este acel milos care ne poartă de grijă. Împodobească-L gloria. Mai întărit mi-ai dat o putere, ca să pot înainta, să mă lupt până la capăt, ca să primesc cununa. Mai întărit mi-ai dat putere, ca să pot înainta, să mă lupt până la capăt, ca să primesc cununa. Mergând pe drumul mântuirii, ești prigonit și alungat, mai mult prin lacrimi și durere, adesea ore știi încerca. Mergând pe drumul mântuirii, ești prigonit și alungat, mai mult prin lacrimi și durere, adesea ore știi încerca. Dar nu te teme, nu te teme, Domnul e cu